alături de doctoranți suntem la fel de emoționați. Poate pentru unii distribuirea la așa multe diplome odată le pot da senzația că aceste diplome probabil se dau foarte ușor. Credeți-mă, ca un conducător de doctorat, știu cât de greu este pentru studenți, pentru doctoranți și pentru conducătorii de doctorat ca să ajungem la acest moment festiv. Mă bucur enorm că am ajuns la această maturitate a universității, pentru că probabil nu știți, dar anul trecut au fost elaborate cele mai multe diplome într-un an din istoria acestei universități. Peste 127 de diplome. Și aceasta vine ca urmare a faptului că universitatea noastră, fiind în categoria A, sigur primește cel mai mare număr de locuri pentru doctorat și sperăm că această clasificare să ne o menținem în continuare. Vroiam încă o dată să arăt că munca acestor doctoranți, de fapt, începe să ducă încet faina universității noastre dincolo de hotarele țării. Și probabil, sigur, cu regretul amar că unii dintre ei deja își generează inteligențele în Franța, în Germania, în Italia, ați auzit, unii n-au putut să vină deja pentru că și-au găsit un job în altă parte. Cred că nu trebuie să ne sperie, pentru că într-o lume globalizată, de ce nu, inteligența românească e bine să se manifeste și dincolo de hotarele țării. Sper, deci, ca în continuare munca de doctorat și școala doctorală să fie una dintre cele mai serioase școli doctorale din România. Mă bucur că pe această structură duală din acest an putem să dezvoltăm două școli doctorale care să ducă pe mai departe prestigiul de până acum. Încă o dată m-am simțit dator să mulțumesc în special conducătorilor de doctorat. Știu cât de greu și ce eforturi au făcut colegii mei pentru ca dumneavoastră să ajungeți în această situație fericită de astăzi și nu pot decât să le doresc pe mai departe multă sănătate, succes, de asemenea și doctoranților și mă scuzați pentru această intervenție la final. Mulțumesc! Un gând deosebit familiilor dumneavoastră. Sigur că aici au fost părinții spirituali, conducătorii de doctorat, care, cu o responsabilitate deosebită, v-au integrat în familia științifică și uneori nu numai. De aceea, astăzi aș vrea să provoc un conducător de doctorat, unul dintre cei mai prestigioși ai universității noastre, este vorba de profesor universitar doctor Liviu Mărghitaș, președintele Senatului Universității noastre. În calitatea lui de conducător de doctorat, vă rog să dați salutul dumneavoastră. Director al școlii doctorale m-ați luat efectiv din surprindere. Să-mi treacă prima etapă. Și eu sunt fericit pentru că după atâția ani am reușit astăzi, s-a reușit astăzi, să se dea un aspect festiv acestei finalități a unui efort pe care dumneavoastră și conducătorii de așa că de-a lungul timpului universitatea s-a străduit să facă, să-și depășească practic eforturile
și capacitățile pentru a crea dumneavoastră celor care astăzi iată că beneficiază de atâta mare vreme de acest moment festiv, să vă creeze condițiile pentru a face o cercetare de mare calitate. Vreau să îi felicit pe toți cei care, pe conducătorii de doctorat, pentru că ei știți care este efortul pe care trebuie să-l depune astăzi, ca să vă creeze condițiile celor care ați absorbit acum această etapă, să finalizați o teză de doctorat. Sper ca pe viitor aceste eforturi să nu fie atât de mari și să contribuie și factorii de decizie la acest eveniment și să ne bucurăm cu toții că dumneavoastră și noi am reușit să finalizăm un lucru început. Vă doresc să vă bucurați de această lucruri. Zilele trecute a terminat și fiul meu și fiul meu și-a susținut doctoratul la Politehnică. Cu greu am reușit și eu să-l capacitez să-și facă această etapă, pentru că mi-a spus, tată, ce să fac cu diploma? Ei s-ar putea că niciodată să nu aveți nevoie de această diplomă, dar odată, măcar odată, s-ar putea ivi această oportunitate pentru voi să o folosiți. Cu toate astea, eu cred că v-a schimbat concepția despre viață, concepția despre a exista, despre a fi, să vedeți altfel lucrurile, să înțelegeți societatea în care trăiți, în complexitatea ei și să vă aduceți și voi, pentru că din acest moment va trebui să vă aduceți și voi contribuția la schimbarea acestei societăți. Pentru că societatea are nevoie de schimbare. Noi, cei care am depășit anumite vârste, nu mai putem să o schimbăm, dar dumneavoastră aveți nevoie să o schimbați ca să puteți trăi într-o altă lume. Într-o lume pe care noi v-am ajutat ca să intrați, dar dacă ați intrat în ea, creați-vă condițiile ca și într-o casă, confortul de care aveți nevoie. Vă doresc să vă fie de ajutor această etapă din viață și să vă amintiți de dascălii voștri, de conducătorii de doctorat, pentru că ei, fiecare dintre ei, au depus în această teză voastră sentimente. Sentimente și o parte din sufletul lor. Toate cele bune și să auzim că un mare eveniment științific a fost produs, a fost creat de unul dintre dumneavoastră. Pentru noi, pentru universitate, va fi o mare mândrie. Dragi doctoranți aici prezenți, dragi doctori, dragi conducători de doctorat, dragi oaspeți, se cuvine să aplaudăm astăzi pe cel care a fost directorul școlii doctorale USAMR din Napoca până anul trecut, profesor universitar, dr. Marin Artelean. Să preluăm din stil și sperăm să purtăm cel puțin aceleași succese. Și cu aceasta, la minte. Ne așteaptă laboratoarele, ne așteaptă producția, ne așteaptă viața. Și diploma aceasta de doctor, cu siguranță, va fi un simbol al perenității prestigiului științific, Universitatea de Știință Agricole și Medicină Veterinară, Alma Mater, Cluj-Napoca.